Hai, salut și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta cu FNAF 3, pentru că n-am reușit încă să trecem noaptea a 4-a. Așa că vom încerca cu FNAF 3. Să vedem dacă reușim măcar pe ăsta să-l terminăm. Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this Să time. vedem dacă putem să-l terminăm și noi. Dacă nu, nu e nicio problemă. Right now. So, let me Ăsta e un alt episod din Nostalgia. like the attraction opens in like a Dacă vrei să postezi și alte jocuri nostalgice de pe telefon, aici. Na, probleme tehnice, așteptați o secundă. yeah, you've officially become part of the attraction. Da, s-a blocat tot. Starring as the security guard. So not only will you be monitoring the people. Așa și gata, am rezolvat problemele. Haideți să începem să ne jucăm. Uite, data asta nu mai e cu închis ușilor. Încă te vedem. Aici au un geam mare. Și o ușă aici. Și câte știu... Nu știu mai multe. Da, stai puțin. Cred că am văzut acum cea. Am înțeles că trebuie să apăsăm pe ăsta aici. Nu e chiar așa de greu ca al doiul. Dar uite, animatronici din celălalt joc. Aici stricați. Vedeți? În cutia asta. Și aici, la ușă, stă un corp de Freddy care și el e stricat. Mai merge. Cred. Uite capul lui Chica. Uite capul lui Puppet. Nu știu dacă vedeți, eu îl văd. E capul lui Puppet pus fix lângă asta, e click lângă asta albastră. Și din câte putem vedea acum, nu mai avem nicio baterie. Dar avem un vent sus. În celălalt vent avem doar două venturi jos. Nu știu dacă face ceva mai special dacă e sus. Nu cred. Da, totuși. Gata. Am terminat prima noapte, foarte easy. Hai să încercăm să o dăm și pe a doua. O dăm și pe a doua, lejer. Lejer de vară. Uite, minigame. Am văzut la Max Infinite. Nu știu dacă știți de fapt, ba dar știți că 99% îl știu pe Max Infinite. Cauți că ai fruțe milioane de abonați. Lasă. Despre asta e vorba, nu-i trebuie să ne ducem după asta. Ne dă aici R. Și când mergem în spate, o să fie o să fie personajul în primul joc. De fapt nu o să fie în primul joc, o să fie Afton. Uite, îl vedeți? Îl cheamă William Afton. Și el distruge animatronici ca să îi reconstruiască așa, se facă brăi, cum ar fi. Și ăsta e el. Uite, pe camera aici se vede decât un ochi. Și noi trebuie să-l ținem aici să mă plece, să mă pleacă. Uite, ăsta e el. S-a îmbrăcat într-un costum și a rămas blocat în el, a murit acolo. Dar cumva el a rămas în viață, cauza renantului. Cam asta e povestea generală. Hello. Și noi trebuie să ținem aici, pentru că aici unde scrie eu, aici facem noi. Și da, nu trebuie să ajungă la noi. E prinde. Reactorul lui nu e chiar așa unul ăsta. E unul decent. Dar mă joc pentru prima dată jocul ăsta. Nu știu să joc absolut deloc. Nu știu în camera asta. Așa e, nu știu în camera asta.
Deci dacă nu mai stai aici lângă cameră în față, că nu s-a mai la deportare. Ok, mă iar aici. Dacă se întâmplă ceva. Dar eu am o teorie despre astea de copii. Că sunt înregistrate în primul FNAF din jocul 1 de la niște copii. Și acum noi le folosim să îl atragem pe ăsta, că ăsta la început, când era om, normal, era criminal. Și numărau copii care se-i bage în animatronici, în aia din primul joc, și să scoată bani. Mamă! Ce-a fost asta? Bă, cred că a fost unul dintre alea jumpscare-uri de-aia fake. Unul de la fake a fost, care nu e jumpscare, doar l-am ușor pus. Se sperie. Chiar m-a speriat. Să știți? Ce faceți ea? Nu face nimic, asta ne știți. Să vezi doar ochiul meu. Aici, cred că aici se vede cel mai bine, din cauza că e și lumina aia de la Chica. Uite, acum cred că se vede mai bine masca lui Puppet. Deci, nu știu unde. Hai, acum am văzut. Mai puțin. E 5. Și gata, am trecut și noaptea asta. Hai că mai trecem una repede. Așa. Să vedem dacă putem să nu ne speriem. Bine, deja m-a speriat. Dar totuși, hai să mai încercăm o dată. Să mai încercăm și noaptea a treia. Ok. Mergem după, nu știu, cred că e ceva Freddy. Fantoma lui Freddy. Al lui Freddy în FNAF 1. Nu știu. Dar iar, nu merge să intrăm acolo. Vine, puteți să ziceți Purple Guy. Sau William. Și iar, demontează animatronicii ca să reconstruiască pentru FNAF 4. El i-a demontat din primul joc. A venit în pizzeria noaptea și a demontat de-a rupt. Și i-a luat acasă la el și i-a separat sub forma la animatronici de-aia răi, urâți, cu dinți mulți. Da, ce e genul ăsta? Așa. Dacă vreți să încercăm și în FNAF 4, dați voi un like acolo. Pentru că deja m-a speriat de ceva, la câteva ori la seria asta. Chiar dacă jocurile astea sunt din 2015, 2014, 2016, foarte vechi, ceva pe mine mă sperie la el. Și anume animatronici ăștia care sunt construiți cumva susperi. Mai ales printre pe ăsta, care după ce ne arată și povestea devine și mai creepy și mai horror. Uite, asta e unul dintre jumpscare-uri. Uite, asta e unul dintre animatronici pe care a făcut, vedeți? Unul dintre animatronici pe care l-a făcut William, adică tipul din costumul ăsta, când încă era om normal și nu era băgat în costum. El a vrut să intre în costum ca să scape de poliție. Îl căuta poliția și nu prea a mers plan și s-a blocat în costum. Și costumul a început să se desprindă alea, să se pună. Ma. Ok. Ok. Jumpscare. Mi-a dat jumpscare. Nimica. Nu murim. Stai că bine. Iar jumpscare. Mamă.
Ventilation. Haide. Gata, și acum ar trebui să mai dea jumpscare-uri atât de des. Perfect. Haide, încă puțin, mai trebuie să stăm încă puțin. Așa. Mamă, unde e? Fix aici. Deci, dacă nu vede pe cameră, vede că e fix aici. Ia uite-l. Cam așa arată el. Springtrap. Am terminat și noaptea a treia. Pentru următorul episod în care o să-l terminăm, dați voi acolo un like sau măcar un subscribe, dacă nu. Pentru că, cum zice toți, butonul de la abonare mereu trebuie să fie gri. Pentru că dacă e gri, înseamnă că e bun, dacă e roșu, e rău. Cam așa funcționează chestiile. Și acum nu să fiți scuze specifica. Și dacă vreți să continuăm cu noaptea a patra în următorul episod, dați voi acolo un like și un subscribe. Hai, pa! Eu am fost Andrei și v-ați văzut pe canalul meu. Pa!